de băiat care cu și prin tine a devenit bărbat și acum e liber în largul lui. Tu sparge crin și n-ai reflex în fața nimănui și nici nu vrei să ai, pentru că dacă ai vrea s-ar fi creat un râu și tu l-ai inversat pe mane și tu pe altul lumele care există doar în mintea ta, uitată în mintea lui. Și mai am amintit, ele încearcă să aprindă în mine tot ce azi deja și nu o să mai poată să ardă acele tale în fac tatu sub piele, schimbă sângele vechi și-aș vrea să-mi bătrânim în doi acele tale.